Mini-vacanța prilejuită de Ziua Națională a României a făcut ca în județul Argeș șoselele să fie supraaglomerate. În acest sfârșit de săptămână, pentru evitarea incidentelor rutiere, polițiștii argeșeni au acționat și au oprit în trafic atât turisme cât și autoutilitare de transport mărfuri. În cadrul acțiunii au fost adresate recomandări utile conducătorilor care să contribuie la creșterea gradului de conștientizare cu privire la riscurile la care se expun în cazul nerespectării regulilor de circulație. Totodată, polițiștii au atras atenția asupra importanței respectării măsurilor de protecție în contextul prevenirii răspândirii infectării cu virusul COVID-19. În contextul minivacanței prelejuite de Ziua Națională a României, polițiștii argeșeni au organizat o activitate preventivă în cadrul căreia conducătorii auto au fost sfătuiți cu privire la riscurile la care se expun în cazul nerespectării normelor rutiere și, de asemenea, au fost reiterate măsurile de prevenire a răspândirii coronavirusului. Reamintim conducătorul auto că suntem în sezon rece și este necesar să nu plece la drum fără să aibă autoturismul echipat corespunzător. Poliția vă recomandă să dotați autovehiculele cu anvelope pentru sezonul rece, să verificați starea traseului pe care urmează să-l parcurgeți și prognozele meteo, să verificați funcționarea sistemelor de degivrare și de lumini, echipați autoturismul cu lopată, perie, mătură, racletă, sac de sare sau nisip și lanțuri antiderapante. Evitați acționarea bruscă a mecanismului de direcție și a sistemului de frânare al autoturismului. Nu uitați că în cazul în care partea carosabilă este alunecoasă, pentru a încetini trebuie folosită frâna de motor. Pentru a putea opri în condiții de siguranță, în situația în care autovehiculul care circulă în față frânează brusc, trebuie mărită distanța de mers. În condiții de temperaturi scăzute, chiar și când drumul este uscat, se pot întâlni porțiuni unde există risc de formare a poleiului. De aceea, evitați deplasările pe drumurile publice, chiar și pe distanțe scurte, dacă autovehiculul nu este echipat cu anvelope de iarnă. Vă reamintim că utilizarea anvelopelor de iarnă este obligatorie atunci când se circulă pe drumuri acoperite cu zăpadă, gheață sau polei, iar autovehiculele cu greutate de peste 3,5 tone trebuie echipate cu dispozitive antiderapante. Nerespectarea acestor obligații se sancționează cu amendă între 9 și 20 de puncte amendă și reținerea certificatului de înmatriculare sau înregistrare al autoturismului, eliberându-se o dovadă înlocuitoare fără drept de circulație. Pentru pietoni este recomandat să sporească atenția, să evite pe cât posibil folosirea părții carosabile, mai ales după lăsarea întunericului sau în condiții de vizibilitate redusă, și să se asigure temeinic înaintea traversării drumurilor. De asemenea, nu vă îngustați câmpul vizual cu articole de vestimentație voluminoase și traversați prin locurile permise, după ce vă asigurați că șoferii au observat intenția de a traversa și fără a vă grăbi, pentru ca aceștia să aibă timpul necesar pentru a opri în condiții de siguranță.